Când te gândești la viața ta de zi cu zi, probabil îți vin în minte lucrurile simple care îți aduc bucurie. O discuție prietenoasă cu vecinul, o mână de ajutor întinsă unui prieten, un zâmbet oferit unui străin. Aceste gesturi mărunte, deși par nesemnificative, creează o țesătură invizibilă de bunătate și solidaritate în jurul nostru. De fapt, exact acestea sunt firele din care se țese responsabilitatea civică. Implicarea în comunitate nu trebuie să fie ceva grandios. Poate începe cu acțiuni foarte simple. Să zicem că într-o zi te hotărăști să participi la curățenia parcului de lângă casă. Poate că la început pare o sarcină banală, dar în timp ce aduni gunoaiele și vezi locul transformându-se sub ochii tăi, realizezi că ai contribuit la crearea unui spațiu mai frumos și mai plăcut pentru toată lumea. Și nu e vorba doar de frumusețea locului, ci și de mândria și satisfacția de a fi făcut ceva util. În același timp, aceste gesturi mici au un efect de undă. Când vecinii tăi te văd implicându-te, poate că vor fi inspirați să facă la fel. Poate că vor veni să te ajute și astfel se va crea o conexiune nouă între voi. Comunitatea vine astfel mai unită și mai puternică, doar pentru că cineva a avut inițiativa de a începe ceva pozitiv. Și apoi sunt momentele în care participi la decizii importante pentru comunitate. Gândește-te la ziua alegerilor, când mergi să votezi. Este un act simplu, dar are o importanță enormă. Prin votul tău îți exprimi opiniile și contribuie la conturarea viitorului locului în care trăiești. E un mod de a spune: sunt aici, îmi pasă de ceea ce se întâmplă și vreau să fac o diferență. Pe măsură ce trece timpul, toate aceste acțiuni mici și mari se adună și creează o schimbare reală. Nu doar că ajutăm la îmbunătățirea prezentului, dar punem și bazele unui viitor mai bun pentru generațiile ce vor veni. Copiii noștri cresc văzând exemple de implicare și responsabilitate. Ei învață ce înseamnă să fie buni cetățeni, nu din cărți, ci din faptele noastre zilnice. Și astfel, într-o după-amiază liniștită de duminică, gândindu-te la toate acestea, realizezi că fiecare moment în care alegem să facem ceva pentru ceilalți adaugă câte o cărămidă la temelia unei comunități puternice și unite. Așa se construiește pas cu pas o lume mai bună, una în care ne bucurăm nu doar de binele nostru, ci și de binele celor din jur. Așa că, data viitoare, când ai ocazia, alege să faci acel mic gest de bunătate. Niciodată nu știi ce efecte mari poate avea.